Bună ziua, dragi colegi! În acest tutorial vin din nou cu o recomandare cum puteți să descărcați de pe YouTube un filmuleț video. Pentru aceasta o să utilizăm platforme online, de aceea în Google vom indica Download Video from YouTube Online. Deci încă o dată repet, Download Video from YouTube Online. Și în lista de site-uri voi accesa un pic mai jos YouTube Video Downloader. Deci vom accesa acest site. Eu am deschis deja YouTube-ul. Pentru a adăuga linkul, am selectat un fișier. Voi accesa de stânga pe link. Va fi selectat tot linkul. Vom accesa dreapta, copii, copyright sau copiere și revenim la site-ul nostru YouTube. Și în linia unde trebuie să adăugăm linkul, vom accesa dreapta și opțiunea Paste. Și butonașul Download. Închidem site-urile care vă apar adăugător, nu avem nevoie de ele, să rămână doar primul. Și dacă ne mișcăm un pic mai jos, vom vedea imaginea filmulețului nostru și calitatea în care dorim să descărcăm acest filmuleț. Vom accesa butonașul Download, 720 este o calitate mai bună decât 360, deci vom accesa prima versiune. Și se descarcă fișierul pe care dorim să îl descărcăm. Vom accesa butonașul Save sau Săhrăniți sau Salvare. Iată o modalitate mai simplă pentru a descărca filmulețul dumneavoastră YouTube. Eu vă doresc mult succes și sper să fie un tutorial util pentru dumneavoastră.